Salutare, fraților mei și bine v-am regăsit la primul clip pe telefonul meu nou-nouț, că am un telefon nou. Și, din păcate, eu nu mai am contul meu de Stumble, deci trebuie să încep unul de la început de tot. Sau poate pot să mă conectez cumva. Să vedem dacă pot să mă conectez, că habar nu am dacă pot să mă conectez. Bun, să începem. Bă, e bune, îți bagi joc. Parcă mergea super bine pe Stumble acum câteva zile. De când l-am luat. Stai. Fiți atenți. Te rog eu să nu mai faci asta. Nu. Dar vreau să merg. What? Bă, să nu mai faci așa. Normal ar trebui să... Nu știu Stumble, dar că știu că am avut conturi anterioare de Stumble și s-a văzut că am postat odată cu vechiul meu telefon. Stai să... De ce sare? Ui. Nu. Nu. De ce mai faci așa, mă? Boys, help me. Help me, boys. Merge ca pe calculator, Stumble-ul. Fiții. Fiți atenți, Stumble Guys Trick. Net incredibil. Ok. Și asta e super bun. În curând o să afișez și cât ce specificații are. O să vă arăt câte specificații are telefonul. Dar că spun deocamdată Honor 90 Lite. Așa se cheamă. Bun. Sper să nu mă lag. Hai să pornim. Hop. Fiți atenți schema asta. Ui. Da. E cam clasical. What? Bă, cred că l-am recuit pe unul. Nu mers. Bun. Hop. Da, dacă aș avea și eu emote-ul. Bine. Serious, bă. Hari. Bine. Bun, boys.
Blazer 3, sper, și o să găsești cu playerii ăștia. Sau mai cu mai puțin. QWERTY 1000 liniuță 7. Vreau să fac o schemă. Nu. Am trecut prin laser și după ce am trecut s-a activat laser. Deci când doar un meci așa și la This Impossible. What? Ce s-a întâmplat? Hop. Sale. Hop, hop. Energy hard. Bun. N-a mers. Pentru că ceva nu merge. Și anume Wi-Fi de la telefon. Să încetez și să mă calific ca player normal. Du-te, dică. Eu direct du-te, dică. M-am trecut prin ăla. What the? E hack. Hack asta. Asta e hack, 100%. Că m-ați văzut că am mers pe apă. Nu cred. Ok. Aici închidem episodul și noi ne mai vedem. Pa, pa!